Tractorul! Cagă-ți un pe trupul lui. Hai, dai la bani! Hai, Petre, jos! Hai! Lasă spaua! Haide, lasă că rămân eu la tractor! Că mă iurești! Hai! Dă-te mă foc un pic. Dacă pleci la Reșița, dă-i Vase numărul tău de telefon, să vii să mă simți, vii cu tine, nu te duci. Bine. Bine, lasă, vii să te iau. N-am telefonul mi l-a dat. Bun, hai. Te ia vreo bară dacă ai. Ai luat tractorul, Mircea? Acum. Nu mai merge pe rod. Ce pantă, mă, care și frâne? Am probit frânele, merg, tot. Nu l-a aruncat, are clucul legat în spate, a tras clucul. Eu știu ce-o fi vrut să facă, Dumnezeu știe că... Mircea, ia, stai să ne spună, să ne spună. Am pus în bolotan. După aia zice la râs. Și am sunat pe Pupu, dar zice că el lasă ceva în zi. Pupu lasă ceva, zice că el nu vine. Ce-o fi acolo? Când te bai rău pe tractorul sturnat. Eu n-am putut să opresc chipanța, am tras în stânga și imediat am sunat la 112. M-am apropiat prima dată așa, o țără aproape, la vreo 2 metri așa, am văzut că e pânăt, era tractorul pe piept, așa tot. Și uite, atunci am sunat la 112. Am sunat la 112, după aia m-au răspuns ambulanță, am cerut și ambulanța, după aia poliția, zic să vină, cred că e mort, că degeaba. Atunci am... Dar câți ani are? Eu? Nu, el, câți are mortul? Nu știu cât. În jur de 54, am înțeles. Cam așa, nu știu să spun. Și am înțeles că toată familia e plecată dincolo acum. Da, la lui toate rudele și toți sunt plecați și că pe dincolo. Așa zic că am auzit că spune pe aici oameni. Dar el avea pământ aici sau ce avea? Nu știu, că zis că Arat undeva, spuneau oameni, nu știu. Eu Deci nu știu, că eu la... mă duceam spre Ferendia. Da. Eu am tractorul aici. Și mă duceam la Ferendia. Eu niciodată nu cobor pe aici, că e foarte rău. În dreapta aici, că e șanță, e rupturile astea de apă. M-am ducat la stânga și imediat m-am apropiat, m-am văzut că e sub tractor, imediat am făcut tot ce s-a putut. Cum vă cheamă? Sandu Vasile. Spuneți-ne, vă rog, ce s-a întâmplat? Echipajul de descarcerare al detașamentului de pompieri Reșița a fost solicitat pentru a interveni în vederea scoaterii unei victime, din păcate decedate, de sub un tractor care s-a răsturnat peste aceasta. Am intervenit cu autospecială de descarcerare pentru a asigura iluminatul, victima fiind scoasă cu ajutorul unui alt utilaj agricol care, cu ajutorul unor cabluri, a ridicat tractorul de pe aceasta. Numele și cum se numează? Plutonier Stolnicu Daniel Petru, comandant echipaj descarcerare, detașamentul de pompieri Reșița. Da. Lasă cât afară, ca să băgăm aici, cap. Lasă să băgăm cap. Asta, am băgat.
Accidentul s-a produs pe un teren agricol, tractorul răsturnându-se peste conducătorul auto, urmând a se efectua cercetări pentru a se stabili cu exactitate cauza producerii accidentului. Bun. Dacă